Și bine v-am găsit din nou pe canalul meu de gătit, Adina Gătește. Astăzi vom prepara niște sărățele cu brânză telemea și cașcaval și vă prezint ingredientele. Avem nevoie de 350 de grame de telemea de oaie sărată. Eu am amestecat-o cu cașcaval. Am avut doar așa, semi-veche, adică un pic mai proaspătă. 30 de grame de miere de albine sau o lingură generoasă. Aici avem 100 de grame de smântână mai grasă. Un pachet de unt la temperatura camerei, 250 de grame. Avem nevoie de 7 grame de drojdie uscată, 2 gălbenușuri de la ouă, după ce le vom unge pe deasupra, sărățelele. Avem nevoie de 2 linguri de lapte, 500 de grame de făină și 50 de ml de apă la temperatura camerei. Deci să începem prin a pune drojdia noastră uscată în mierea de albine și cu apa și amestecăm până se activează. Încât să se hidrateze drojdia. Așa, și o lăsăm un pic să stea. Și începem să punem un aparat de bucătărie prin care eu frământ toate ingredientele. Încep să pun făina, pe care am cernut-o și am cântărit-o, bineînțeles, în aparatul de mixat. Pun smântâna, toate deodată. Untul nostru, la temperatura camerei, ar trebui să fie toate. Recomand să fie la temperatura camerei. Brânza noastră și cu cașcavalul, sau puteți să puneți doar brânză sărată sau doar cașcaval sau doar parmezan, dar parmezanul e un pic mai uscat, aveți nevoie de o brânză de oaie sau de vacă, de care vă place, de să fie sărată, bineînțeles. Nu așa ni le plac sărățelele. Am pus toate aici. Iar acum laptele și ouăle sunt pentru sfârșit. Iar acum amestecăm foarte, foarte bine drojdia. Dacă stă un pic și un pic ați hidratat-o și ați activat-o aici, nu trebuie foarte mult. O turnăm și pe ea. Sare mai puteți pune dacă mai doriți, dar eu nu pun pentru că brânza e foarte sărată. Și o vom frământa. Eu o pun cam 10 minute. Dumneavoastră puteți să frământați până se leagă. Pe curând! Aluatul nostru este deja gata. Eu 10 minute l-am lăsat la frământat. Dumneavoastră puteți să-l frământați până are o formă exact ca asta, mai compactă. Eu adun tot de pe pereții vasului. Și cred că am precizat mai înainte că brânza trebuie să fie toată rasă, dată prin răzătoare, că altfel se vede prin aluat, aproape că s-a și topit fundul. Am presărat un pic de făină, aici de desubt. Așa arată. Și aici am bol unde va sta. Și o vom da la frigider timp de jumătate de oră. După aceea o vom întinde. O voi unge cu gălbenuși de ou și cu lapte și voi pune semințe la alegere. De exemplu, eu am acasă niște semințe de dovleac pe care le voi zdrobi, le voi mărunți și niște chimion și cu acestea le voi unge. Dumneavoastră puteți să puneți semințe de floarea soarelui, mac sau ce doriți dumneavoastră sau chiar nimic deasupra. Deci vom da aluatul la frigider și ne revedem în 30 de minute. Aluatul nostru a stat jumătate de oră la frigider. Eu îl împart în două, deja au crescut în volum. Jumătate îl voi lăsa aici. Iar pe acesta încerc să mai frământ un pic. Normal e bine să-l și acoperiți.
foarte bine cu folie. Eu așa am ales să-l fac. Dacă mai trebuie, mai puteți presăra și făină de desubt. Mi-am pregătit aici vreo 50 de grame. Și îl vom întinde așa perfect, mai pătrățos. Cu ajutorul unui sucitor. Sau cum îi spuneți dumneavoastră, nu știu. Încerc să dau o formă pătrată și subțire cam de 2 cm, cam așa. Așa încerc. Îl întindem cât putem de subțire, cam așa. Așa forma i-am dat. Să fie cât de cât egală, dacă se poate. Iar aici am 3 gălbenuși, am mai pus un gălbenuș în plus. Iar cu albușurile puteți pune separat, puteți să faceți ce doriți. Mă amestec foarte bine. Adaug laptele. Cele 2 linguri, sau 50 de grame. Amestec foarte, foarte bine. Pregătesc un serviciu pentru uns. Mi-am pregătit tavă, pensulă, cu ce voi tăia și ce voi pune peste. Am o pensulă pentru uns deasupra, această rotiță pentru tăiat. Puteți să găsiți și rotunde, fără formă, dar îi dau o formă mai faină. Semințe de dovleac, semințe de chimion. Și începem. Asta le-am bătut foarte tare, adică cât de cât să se omogenizeze cu laptele. Da? Iar acum încerc să fac marginile cât de drept pot. Mă ghidez un pic, puteți să și măsurați, dacă nu. Eu îmi trasez asta, pun deoparte. Și aici la fel. Așa ca de reper să iasă cât de cât drepte. Să arate și bine. Și aluatul rămas puteți să-l fermentați din nou și puteți să-l folosiți. Nu e foarte drept. Deci e bine să vă formați ochiul chiar și după o riglă. N-ar fi rău. Cam așa, cât de drept se poate. Și aici la fel. Și între timp puteți să puneți aluatul la frigider dacă e prea cald în bucătăria dumneavoastră. Iar acum vin pe jumătate. Cam așa. Mi-am făcut iarăși foarte strâmbe, dar asta este. Și acum mă duc așa. Încerc să mă duc sus cât de drept pot. Cam așa să arate sărățelele noastre. Aceste sărățele le făcea mama mea în copilărie. Și punea brânză și brânză de oaie, bineînțeles din aceea mai veche, care stă peste iarnă în saramură. Eu am așa o brânză între proaspăt și vechi. Și încerc să le fac așa. Mami le făcea și mai subțiri. Când eram micuță, le tăiam pur și simplu și cu cuțitul. Câteodată aveam fetele de pe strada mea, unde am crescut eu, verile, ne făceam singure aceste sărățele și le serveam cu toți afară. După ce făceam un foc, ne jucam, povesteam și fiecare făcea câte ceva bun. Cam așa arată. Eu le voi lua de aici și mi-am pregătit o tavă din aceasta, așa. Le voi pune aici și după aceea le voi unge cu ou. Pentru că mi-e mai ușor. Așa o să curgă pe lângă, o să murdăresc blatul pe care voi întinde cealaltă parte de aluat și chiar nu-mi doresc. Le așez pe toate aici, una lângă alta, cu un pic de spațiu între ele să nu se lipească. Mie nouă ni le place așa, e pentru noi, pentru acasă. Dacă vreți puteți măsura chiar cu o riglă. Să le faceți egale, chiar foarte egale. Am ele reșit un pic mai lungi, un pic mai, mai micuțe, mai late, mai subțiri. Dar copilor mei le place așa. Decât acele sărățele din magazin, eu zic că astea sunt super bune și chiar nu vă trebuie multe lucruri. Acum untul, poate să zici că e un pic mai scump, dar mami le făcea cu untură, pur și simplu. Și cu smântână. Și untură puteți folosi. Dar eu am folosit unt. Cu 80% grăsime, foarte gras. Cam așa, încercăm să le punem cât de drept. Cuptorul l-am încălzit înainte.
la 180 de grade cu căldură sus și jos. Sau puteți cu ventilație la 175. Și până ele devin un pic aurii deasupra, atunci le scoateți afară din tavă. Nu. Deci cam o tavă din asta așa mare, iasă din jumătate din compoziția noastră. Încerc să le așez peste tot, așa, cât pot de bine. Deja de la unt e foarte cald, e vară. Iarna e altceva, dar vara foarte repede aluatul. Și chiar la frământat nu trebuie neapărat 10 minute, puteți să frământați timpul de frământare mai scurt să fie. Eu așa am vrut. Pun și pe lângă și printre. Așa. Iar acum, după ce am amestecat lemnul nostru, le dau pe fiecare deasupra. Așa. Cu lapte și cu gălbenuși de ou, bineînțeles, albușurile le-am dat deoparte. Doar cu gălbenușuri. Așa. Și puteți și parmezan să presărați deasupra, e foarte bun, și sare puteți. Dar având în vedere, cum v-am spus, că brânza mea e de oaie și sărată. În saramuri am pus și cașcaval înăuntru. Îi dau un gust diferit. Sau puteți să luați brânză din aceea din magazin Feta, o radeți pe răzătoare și fain frumos puteți să o puneți și frământatul și la mână până simțiți că se leagă. Cam așa. Prima tură aleg să pun aceste semințe. Așa, care cum. Și cu un pic de chimion. Mai sunt semințe de floarea soarelui care sau semințe luați la magazin în pachet cu tot felul de semințe înăuntru. Eu am ales pe astea. Încercăm să punem cât putem deasupra. Și chimion. Câteva. Chimionul e foarte sănătos. Și asta e prima tură de sărățele, vom pune la cuptor până ele se rumenesc. Cuptorul l-am încălzit la 180 de grade cu căldură sus și jos și le punem la copt și revenim cum au ieșit. Sărățelele au stat la cuptor cam 10 minute așa. Ele sunt destul de aurii, pot să spun pe o parte și pe cealaltă, cam așa mi le plac, mie puteți să le lăsați și mai mult să se ardă. Eu așa am considerat că e bine, cam așa arată de la interior și pufoase un pic, sunt foarte faine, mai că sunt foarte fierbinți. Aștept să se răcească un pic, voi întinde cealaltă parte de aluat, la fel. Voi amesteca la fel semințele, la fel voi întinde aluatul și le las un pic să se răcească, le așez pe o farfuriară și după aceea vi le prezint. Sărățelele au ieșit foarte fain, cum v-am spus, le-am pus aici după ce s-au răcit puțin. Le-am așezat pe farfurioară din aceasta ca să servească familia, acum proaspăt. Mai am încă cealaltă jumătate de întins și să le pun la cuptor. Eu sunt foarte mulțumită de ele. Sunt foarte pufoase în interior, când se răce se fac un pic mai crocante. Dacă vreți un pic mai arse, le lăsați mai mult, dar cam așa ar trebui să arate. Sunt foarte faine. Acestea și cu chimion și cu semințe, așa arată în interior. Super! Vă las și pe dumneavoastră să încercați. Vă doresc poftă bună și mult spor la făcut de sărățele. La revedere!